mai multe cereri din Casa Lau, despre care eu nu știu absolut nimic și ținutele mi se par un pic cam prea simple pentru gusturile și garderoba mea. Vreau să le fac pe toate într-un singur clip, respectiv aici. Nu vă așteptați să semene, o să le fac cum cred eu că le-aș aduce într-o zonă purtabilă pentru mine. Lenny e foarte departe de stilul meu, n-aș purta nici genuie de rochie, nici încălțăminte, nici ochelari, nici cercei, dar mi-a venit o idee pornind de la ea, respectiv această bluză și această fustă. Asta aș purta și cu încălțăminte de genul ăsta și mi-am luat ochelari cu inimioare, părul ăsta, și cercei de Crăciun. Varianta mea de Lenny. Pe Lola, iarăși, nu aș purta genul ăla de rochie lungă roz până în podea, în schimb aș purta pantaloni roz cu floricele din astea galbene pe care mi-am luat și care are un șnur din asta cu care nu prea am ce face de obicei și numai bine că bluza asta mi-e mare. Mi-am luat-o recent și mi-e prea mare. Și aveam mânecile căzute, mi-am legat-o cu mânecile și șnurul ăsta e pe post de panglica aia ei de mis sau ce o fi. Mi-am luat mărgele albe la gât, ven și cu căluți în picioare, cercei ăștia cu biscuiței sau ce și dacă chiar vreau să fiu extra, în loc de cordeluță ei, o să-mi iau această cordeluță cu fluturaș. Și cam așa mă gândeam. Pe Lily, într-o zi de vară, cam așa mă gândesc că aș purta-o. Am niște pantaloni din ăștia scurți în carouri și un tricou cu aricei. Nu am tricouri mai simple de atâta. Dacă chiar vreau, mi-aș prinde părul așa, într-un palmier deasupra capului. Dar, sincer, nu prea vreau. Eu umblu mai mult cu părul desfăcut. Și Skechers în picioare. Pe Lori, dacă ar fi să o adaptez stilului meu, i-aș înlocui pantalonii scurți cu scurt, ăsta maro, mi-aș lua mai eu ăsta în două culori, papuci ăștia pictați în picioare și cercei cu delfin, dar nu știu sincer din ce motiv. Și așa mă gândeam. Și ultima, la Lana, așa mă gândeam să o interpretez. Am salopeta asta de blugi, am buffalo în picioare, am tricoul ăsta cu iusac, nu știu dacă îi se potrivește la personalitate, nu știu cum e ea. Și pentru că nu port șepci, o să iau acest bucket hat pe cap, cu tot felul de fructe, chestii, este să fac ceva la păr. Doamne, vecinii ăștia îmi bubuie în cap de azi dimineață. Și așa mă gândeam. Cred că i-am cam stricat vibe-ul și de fapt le-am stricat vibe-ul la toate, dar așa m-aș îmbrăca eu. Și am încheiat cu Casa Laut, de acolo nu mai fac și dacă mai este. O zi minunată, v-am pupat!